De ce, Petre? Ma, dar cine ți-i tu, Petre? La nici. Da, La ce e și eu întrebat. da. Asta e proza. Cine? Ovi. Cine-i prost? Clarice, băia. Dar nu mai plânge, Petre. Dacă e, bă, păduța. De ce? Nu se pot acasă, bă. Cine? Eu dau bani, sau bani, am băgat eu bani acolo. Dar Petre, cine ce-ți fac acasă? Bă, trăie. De ce? Vreau să o iei. Lasă, Petre, că noi te primim aici la noi. Stai la noi, că la noi ești bine primită timpul. Nu mai plânge, Petre, am eu. Și de ce ai plânge, mă, că ce-ți fac acasă? Ha? De ce, da? Dar ce nu le-ai spus? Ce pula mea? Și eu am lucrat aici și am băgat bani. Bea, Petre, poți să schimbă banii.